Bun, am început din nou. De unde eram, știți povestea. În episodul celălalt. Acum ne întoarcem. Bun, acum trebuie să strângem niște fer. Sunt 5 episoade, adică cum în 5 episoade să învingem dragonul, nu prea putem. Așa că în episodul ăsta o să facem armură și alte chestii esențiale și trebuie neapărat să găsim. Cred că am multe cărți. Da, am multe cărți îngeantate. Pot să îngeantez cu ei. Wow! Oh, fix! Bun! Perfecto! Perfect! Ce a găsit Nănicu aici? Hai bă, dă cu diamante! Că mereu în rivalurile astea, mă jur că mereu găsesc diamante. Nu are cum să nu găsesc acum, e imposibil. Nu are cum. Oh, bun! Na, gold! Măcar gold. Ce faci cu goldul ăsta? Bine. Deci, nu pot să cred. Deci, nu pot să cred. Dau puțin. Bun, ne-am întors de unde eram. Am găsit și niște redstone prin apropiere. Am mai găsit niște redstone. Poate putem să strângem la videoclipul ăsta mai mult de 10 like-uri, dacă puteți. Nu vă oblig, doar dacă puteți. Hai! Bun. Deci, nimic. Niciun diamant. Hai că poate merg în mina... în asta. Până asta și poate găsesc. Te rog. Pe buni. Niciun diamond. Ești atât de mare, mina asta, niciun diamond. Măcar bine că am găsit o de-aia. Bine că am găsit o de-aia cu cristale, că n-a fost degeaba. Bun, redstone. Bun, redstone. Redstone este decent. E cel mai nașpa material. Cel mai nașpa este dirt. What? Dacă sap, ce se întâmplă? Ce blocul ăsta? Bă, dar cât redstone? Bine, redstone, dar diamante mai găsesc vreodată. Mă sparg redstone, nu întreabă.
credeți că mă învingeți? Pe bune, lasă-mă în pace. Ăștia sunt prea mici să mă învingă, na. Restul, gold. Nu. Stați puțin să găsesc înapoi. Bun, am revenit de unde eram. Bă, goldul e tot, de ce? Ce tot? Să-mi scrie ceva în comentarii, ce-i tot chestia asta? Când în continuu găsești și nu știu ce e. Comentarii. Să merg cu la asta. Eu cam o idee, stați puțin. Să schimb imediat. Bun, m-am întors, am strâns câteva geamuri. Oare ce e sub lava asta? Lava asta. Ia. Stați. Hai, vedeți, să văd ce e sub lava asta. Lava, auzi la mine. Nu continuă să e lava, în loc de lava. Oare ce e sub lava aia? O să aflăm. Ia, e de acolo. Nu pasă. Da, chiar o geamă. Ok. Ok, sunt primit pe mine. Și totul altceva. A, nu. E ceva. Ok. Sunt cu totul în altă mină. Bun. Măcar înveți. Foarte bun. Și torți. Oh! Nu mai bine. Nu prea am avut noroc de diamante. Și totuși este un bani. Nu trebuie explicate. Nu cred că încheiem. Sper să fie. Nu m-a zumit. Doar aici, pe sus, interesant. Oare? Nu cred. Doamne, era să-mi cadă tot ăla în cap. Doamne. Nimic. Cam nimic nu-i peste. Hai că mă trămă.
Deci. Deci. Tum, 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 tum. Bun, să încheie și episodul ăsta. Ne vedem în următorul episod.